Steu și bloc și îmi pare rău că iarăși ne-a pus limba meu. Mi-a strins filmarea. Și data asta o să zic bye-bye. Și astăzi suntem tot cu Celestia, dar data asta m-am promis coroană. Și pe tot asta că o să apară pe la ora 3 dimineața, cred că. Pentru 3 seara, pardon. Astăzi fiind în 14, dacă nu mă înșel, să-mi scrieți în comentarii dacă suntem în 14 sau în 13. Eu știu că suntem 14 și mâine suntem 15. Mâine ziua la Amore, adică episodul meu pe care l-am filmat de multe ori. Bun, să dați în comentarii dacă ce aș vrea să-i urați voi. Acum nu mă luați și pe mine, așa că doar v-am întrebat. Bun. Episodul trecut rămăsesem cu Celestia. Și ziceam că stai în coș de gunoi. Și chiar așa este. În coș de gunoi. Dar, dacă îl închidem coșul de gunoi, dați un pic să-l închidem. Nu pot să vă arăt vouă cum îl închid. Pentru că ar dura. Ia mă. Așa arată închis, da? Și dacă e pe partea galbenă, acesta cu pătrățeli, octogoane sau cum se o zice la ăsta, 4 laturi, eu zic octogon și triunghi. Stați un pic acum să-l deschid pe ăsta, că durează ceva până deschis. Aici își ține Celestia lucrurile. Adică pietrele noastre să pune pe partea asta și îl închide. Și nu ia din coșul de gunoi, nu. Dar în coșul de gunoi știți bine ce se bagă. Ține ia coroana și în restul. Nu știți voi cât de mult mi-a durat să-i caut coroana. Dar apare pe la 3 ori pe la 4 episodul. Și da, am răspuns toate lucrurile. Ia să-i pun ăștia. Pentru că ăștia contează aici. Ia mă, că pot să închid și așa. Hai că trebuie să mă și uit. Să și filmez. Stai cu cealaltă mână. Și cred că voi reuși. Hai. Perfect. Da. Și aici e frigiderul cu partea albastră. Dar nu. Cu partea roșie frigiderul. Nu. Partea asta e gunoiul. Ăștia roșii e gunoiul. Astea galbene sunt... Ne ținem lucrurile. Și asta e frigiderul. Ăsta vital. Stai un mic, am ceva de făcut. Așa, perfect. Perfect. Și acum, rămâne frigider. Decât ce se poate băga pe aici. Uitați ce se poate băga. Se poate băga octogonul, cum îi zic eu. Prin asta. Stai că acum că gâra. Uitați, intră. Nu știu că e aici. Nu așa? Și stând uite așa. Se pare că intră. Uite. Aici. Nu mai garantez că să reușesc eu odată să arăt. Acum, hai că avem telefonul în gură. Da, nu merge, se pare că nu merge. Știți cât de greu e să ții un telefon în gură? Cam ar trebui să zicem bye bye. Deci, Amore!